Haideți să fim serioși, de bine nu pleacă nimeni. Una, de bine nu pleacă. Eu una, dacă aș fi avut o situație cât de cât, să spunem, cu tine cresc doi copii și singură, cu siguranță aș fi plecat și eu. Că asta e situația. Am fost plecat, m-am întors. De ce nu ați rămas acolo? Păi n-am avut posibilitatea de a rămâne. Dacă nu lucrezi, de exemplu, cu un act ca să fii stabil, e greu să găsești. Dacă l-aveam stabil, da, așa. Rămâneți acolo? Aș fi rămas, că e mai bine ca aici, nu? Sunt bani altfel, prețurile altfel, salariul un pic mai mare. Vasluienii care au avut o șansă cât de mică de a-și reface viața peste hotare au profitat fără să stea prea mult pe gânduri. S-au stabilit în străinătate, deci e vorba de cetățeni români cu domiciliu în județul Vaslui, care și-au stabilit domiciliu în străinătate, deci e vorba de 534 de persoane în această situație. În general, Italia, Spania și, în ultimul rând, Moldova. Sunt mulți români plecați în străinătate și care au reușit să-și întemeieze o familie, care au un loc de muncă și au reușit să-și obțină pașaport de cetățean român cu domiciliu în străinătate. Acestora li se adaugă sutele de vasluieni care muncesc peste hotare ani la rând în speranța că vor obține în cele din urmă actele necesare pentru a rămâne ulterior definitiv în străinătate.